altul 3. Avem 3, nu? Da. 5 fapte! Nu. Au fost bune! Să tot să fiu ea! Hai, eu! Hai, apare! Unde? Îl cu noi! Cinci! Da! Nu, Da! Da. Du-te, Miami. Dai cu telefonul! Tu, dai cu capul, dai cu ciorul, îi ține mai camera, da? Ia cu col! Bate vala, e bună! Șoc, șoc! Mulțumesc. Hai, o să apare! Șoc de cap! Dar fi de măgat pe aici. Nu mai faci la colibei, că le faci lumea bine. Uite, poți mai faci. Cap! Dar nu doar capul. Ia cu Hai să fac o schemă. Dă-ți fac o schemă. Dă-ți fac o schemă. Haide cu aia! 8-7. Haide să fac o schemă. Ia! Că fac păsare. Oh! Ai fost fotbalele sau viața ta? Nu mai faci așa, Da, da? bine. La steaua? Coaile. Să fac bine, băi. 8-7. Doi! Ui! 9-7. Dai, care vine? Uite. Ca voi! 9-8. Băi, ne-am dat 9. Erau... Nu, serviem. Da, din nou. Care? No, no! Michael Jackson, cum faci Michael Jackson? Care cu viața? Vreau să le știi. Cine te-a luminat alea? Ce ar vrea să le coi, zici că e locul de Afară, afară, afară. Da. Ce face? Mai uite! Vine mașina cu ripei de tine. Da, mă doare în Dă cu capul de tablă. Dă mai mult ani. Ei, dar nu mai pot să cântărie, sunt prea mult. Porque não sai lá no Maria. Bună, bună, hai, bravo, Călbe! Tu, Dumnezeu! Ui, steaua e asta cu... Ce este? Tu la mine? Cu cine? Steaua cu cine? Bate steaua cu 1... Nu, cu 2-0. Dar cu cine joacă? Steaua cu... Chelsea, cu cine? Mai, băieți! Dumnezeu! Dar tu nu! I-a votat de i-a votat! Nu! Călbe, la cine joacă Steaua? Vă mărem. O, nu, nu! Cu cine joacă Steaua? Uite, mori! Colibe, are capul de poartă. Băi!
Bună, bună. Lasă, Bian, strigat. Hai, mă. Gata, poliție. Hai, da. Unul la Hai încă o dată. de 0 la 0, da? Deja și... A, Bun, că bun. eu... Aha, da, capă acolo, dă! A, mă, nu, unii ochii. Adesso tu vuoi. Lasă-l pe el să servească ei. Hai, David, hai. Hai că trebuie să la caită, Păi ăsta știi cum de e, deci nici vine. Ce nu vei, el lasă toată. Vezi, bă, să-l întâlniți, bă, e ca să... Nu, să hai, mă, Oh, bun! Vei, Pașa. Cântă-la, cântă-la, că dacă nu cântă, n-are niciun farmec. Dă-te, Vlad, dă-te, Vlad. Ăsta cântă Vlad. de euforia. Vlad. Hai, mă, timp, că-l vei. La Omania nu știi nimica? Hei! Coribel! România! Hai, Coribel! Ceva de salam, nu știi nimica? Vei! Ui! Ia, bă, Dineanca. Sus pizda mătii, Vlad. Bă, e burgării. Hai! Uite, 3 luni e gât. Dai! Cop! Hai, Coribel, de care? Ia pe cu mine, cum ai cu tine? Hai șmecherie. Nu, dar e, tu. Oi, lasă-mă. N-am vrut. Unde ai macaron, dai. Dai lui ca să servească aici. A, nasul. Asta e. Hai, dai! Uite, face cam mai scădică. Hai, Coribel! Dă cu capul și dau. Da, bă! Mai spune la Michael Jackson. Vezi că Michael Ia, Jackson! bă, doamne, dar cântă, cântă! Cântă, Coribel! E capul! Coribel, dacă eu cu tine să câștigăm, mai? Nu, lasă-i, mai râzi, mai lasă-i. Da, da, da. Hai. Asta-i Coribel. Am aici că mai tare te omoară. Că mai bebesc. Dar nu mă prinde că să n-ai. Mama, nu de aur. Sau e dacă e în fund. Că am văzut la animătoare. Dă-i copchilii. Dă-i copchilii. Adeia, că mai vede așa că-ți mânau pulul. Să chirița pe de așa din terene. Adeia, servesc. Am colegii, dar să-mi pot ini. Hai, da, da, da! Ce-i dat? Oi, hui. Păi mâna aici, da. Corbei, ia mai să cam. O, nu, da calul mea, că bag una în... Ei, fă ca Michael Jackson. Hai, mă, vede cap. Avem una. Fă ca Michael Jackson. Nu faci ca Michael Jackson. Nu mai fac ca mai târziu, așa. E cântă. E cântă.
Avem una, da? Da. Iubito, Da? Ne succesul? Bravo, băbea, dăm două! Te un bucăriță la 45 împotrăvit. Nu, nu. Vedem cum face ăla. Nu-i văzut materialistic, Nu, nu, servetul e. Cortei, mai fac ca Michael Jackson. Oțe, nu, servetul. Da, vrei să fac ca Michael Băi, da, băi, auzi servetul. Hai! Băi, să dă-i minge cu țigărat. Bună ziua asta. Hai! Servetul. Hai, vedi. Fac acolo. Fac ca Michael. Ia stai mâini. Mâini? Ia stai mâini. Poți stai mâini? Într-o mână stai. Da? Nu, pot ia, ia să văd. Fac și... Nu te cred. Ia fă-i leacă. Hai, dai. Nu mai. Băi, dacă nu e luat, voi vei face distracție. Du-te! Ești bună! Oi, juca mai ca frumos. Frumos, dar nu ca Hai, Hai, să bem, să bem. Uite, E telefonul. mi-e plăcut când mi s-a dat cu capul din aia. Închid telefonul ăla că sputul ăla. Bă, dar... Uite, libertin mingea aia. Moarte. Da, oi. Hai. Da. Nu tine, poliție. Hai, vorbido! Unii afară, nu, dar... Așa, calcă. Calcă, nu Dumnezeu. Hai! Nu. Să moară, frate. Sputul ăla de Haide, Vedi, cât ieri, du-te. datează colegii asta ca și șurii Bă, dar nu, da. Dacă el, dar nu, joacă el cu telefonul. Hai, el a dat și eu. Rămân. Dacă ratează. Zici să iei mâini. Ia, de la mine, Talica! Da, zici să iei mâinile. Mărează. A plecat Alexei? Care? Nu. A plecat? De 2 ani n-am plecat eu. De la... Dar eu sunt plecat mai de mult. Plecat mai de mult din cameră. Asta e cu el, nu? Da. Dar dorme ecran. Stai, mi-a mort să mă n-am pa.